Bună ziua și bine v-am regăsit! Puișorii de o lună și o săptămână au crescut. Cel mai mare are în jur de 780 de grame, al doilea are 690 de grame și cel mai mic are tot 700 și un pic. Au luat într-o săptămână 200 de grame, aproape. 200 băieții, 2 cocoși și o puicuță. Cocoșii au luat, cei 2 cocoșei mici, puișori, au luat 250 de grame într-o săptămână, în greutate. Au crescut frumos. Au o lună și o săptămână. Și mănâncă uruiala păsărilor mari. Le dau și uruială mare și uruiala o măcini mărunt, devine făinoasă. Și o mănâncă foarte bine. Le-am dat de când au ieșit din ou, de când au fost pui mici. Uruială măcinată mărunt. Și au crescut foarte repede și foarte bine sunt. S-au pitit. Un puișor, 2 puișori, 3 puișori. S-au pitit de căldură, că nu mai pot de cald, săracii. Și astea sunt 36 de grade. Sunt cuminței, sunt energici, cresc frumos. Mulțumesc, aceasta pentru azi.